Scrisoarea a patra, de Mihai Eminescu. Stă castelul singuratic, oblindindu-se în lacuri, iar în fundul apei clare doarme umbra lui de veacuri. Se înalță în tăcere dintre erariștea de brazi, dând atâta întuneric rotitorului talaz. Prin ferestrele arcate, după geamuri, tremur numai lungi perdele încrețite, care scânteie ca bruma. Luna tremură pe codri, se aprinde, se mărește, mochi de stâncă, vârf de arbor, ea pe ceruri zugrăvește, iar stejarii par o strajă de giganți ce o înconjoară, răsăritul ei păzindu-l ca pe tainică cu mare. Numai lebedele albe când plutesc încet din trestii, domnitoare peste ape, oaspeți liniștei acestei, cu aripile întinse se mai scutură și o taie, când în cercuri tremurânde, când în brazde de văpaie. Papura se mișcă în framăt de-al undelor cu treier, iar în iarba înflorită somnoros suspină un grier. E atâta vară în aer, e atât de dulce zvonul, singur numai cavalerul suspinând priva balconul ce încărcat era de frunze, de spânzuri prin ostrețe roze roșie de șiras și liane în fel de fețe. Respirarea cea de ape îl îmbată, ca și sară. Peste farmecul naturii dulcei picură dita. O, arată-nite iar în haină lungă de mătasă, care pare încărcată de o pulbere argintoasă. Te-aș privi o viață întreagă în cununa ta de raze, pe când mâna ta cea albă părul galben îl netează. Vino, joacă-te cu mine, cu norocul meu, mi-aruncă de la sânul tău cel dulce floarea veștetă de luncă, ca pe coardele ghitare răsunând încet să cadă. Ah, e atât de albă noaptea, parcă ar fi căzut zăpadă. Ori în umbra parfumată a budoarului să vin să mă îmbete acel miros de la pânzele de in. Cupido, un paj șăgalnic, va ascunde cu-a lui mână vioriul glob al lampei, mlădioasa mea stăpână. Și uscat foșnii mătasa pe podele, între glastre, între rozele de șiras și lianele albastre, dintre flori copila râde și se înclină peste gratii, ca un chip ușor de îngeri arătarea adorate. Din balcon i-aruncă o roză și cu mâinile la gură pare că îl dojenește când șoptește cu căldură. Apoi iar dispare în luntru, auzi pasuri ce coboară și ieșind pe ușă iute ei s-au prins de subsoară. Braț de braț pășesc alături, le stă bine la olalt. Ea frumoasă și el tânăr, el înalt și ea înalt. Iar în umbra de la maluri se desface acum la larg luntrea cu ale ei vintrele spânzurate de catarg și încet înaintează în lovire de lupeți, legănând atâta farmec și atâtea frumuseți. Luna iese întreagă, se înalță așa bălaie și din țărm în țărm durează o cărare de văpai.
ca pe-o repede înmiire de mici unde o așterne ea, copila cea de aur, visul negurii eterne. Și cu cât lumina e dulce, tot mai mult se lămurește, cu atât valurile apei, cu atât țărmul parcă crește. Codrul pare tot mai mare, parcă vine mai aproape dinpreună cu al lunei disc, stăpânitor de ape. Iar tei cu umbra lată și cu flori până în pământ, înspre apa întunecată, lin se scutură divânt. Peste capul blond al fetei zboară florile și-o plouă. Ea se prinde de grumazui cu mânuțele amândouă și pe spatele își lasă cap. Mă uimești dacă nu mântui, ah, ce fioros de dulce de pe buza ta cuvântui, că de sus ridici acum, în gândirea ta pe roabă, când durerea ta din suflet este singura în podoabă. Și cu focul blând din glasul tu mă dor și mă cutremuri, de-mi pare o poveste de amor din alte vremuri. Visurile tale toate, ochiul tău atât de tristui, cu a lui umed adâncime, toată mintea mea umistui. Dă-mi mie ochii negri, nu privi cu el în lături, căci de noaptea lor cea dulce, veșnic n-o să mă mai saturi. Aș orbi privind întrânșii, o ascultă numai încoace, cum la vorbă mii de valuri, stau cu stelele proroace, codrii negri aiurează și izvoarele albastre povestesc ele de ele numai dragostele noastre și luceferii ce tremur așa reci prin negre cetini. Tot pământul, lacul, cerul, toate, toate nispriete, ai putea să lepezi cârma și lopețile să lepezi după propria lor voie să ne ducă unde repez, căci oriunde numai ele ar dori ca să ne poarte pretutindeni fericire, de-i viață, de-i moarte. Fantazie, fantazie, când suntem numai noi singuri, ce ades mă porți pe lacuri și pe mare și prin crânguri. Unde ai văzut vreodată aste țări necunoscute? Când se petrecur aceste? La 1400? Azi n-ai chip în toată voia, în privire ai să te pierzi. Cum îți vine, cum îți place pe copilă să o desmierzi? După gât să-i așezi brațul, gură în gură, piept la piept să o întreb. Numai cu ochii, mă iubești tu? Spune drept, aș abia ți-ai întins mâna, sare ivărul la ușă, e un congres de rubedenii, vreun unchi, vreo mătușă. Iude capul într-o parte și te uiți în jos, merit. Oare nu-i în lumea asta vreun ungher pentru iubit? Și ca mumii egiptene stau cu toți în scaun țepe. Tu cu mâinile încleștate, mai cu degetele depeni, mai sucești vreo țigară, numeri fire de musteți și în probleme culinare te încerci a fi isteț. Sunt sătul de așa viață, nu sorbind ai pahară, dar mizeria aceasta, proza asta e amară. Să simțești cu mii de lacrimi un instinct atât de van ce le abate și la păsări de vreo două ori pe an. Nu trăiți voi, ci un altul vă inspiră. El trăiește. El cu gura voastră râde, el se încântă, el șoptește, căci a voastră vieți cu toate sunt ca undele ce curg. Veșnic este numai râul. Râul este demiurg. Nu simțiți că amorul vostru e un amor străin? Nebun, nu simțiți că în proaste locuri voi vedeți numai minuni? Nu vedeți că acea iubire servă o cauză din natură?
că e leagănor viețe ce semințe sunt de ură. Nu vedeți că râsul vostru e în fiii voștri plâns, că-i de vină cum că neamul Cain încă nu s-a stâns. O, teatru de păpușe, zvon de vorbe omenești, povestesc ca papagalii mii de glume și povești fără ca să le pricea. După ele un actor stă de vorbă cu el însuși, spune zeci de mii de ori ce-a spus veacuri după-olaltă, ce va spune veacuri încă, până ce soarele s-o stinge în genunea cea adâncă. Ce? Când luna se strecoară printre nouri, prin pustii, tu cu luna ta de gânduri după ea să te ații, să aluneci pe poleiul de pe ulițele ninse, să privești prin lucii geamuri la luminile aprinse și să o vezi înconjurată de un roi de chier de vară, cum zâmbește tuturora cu gândirea ei ușoară. Sau auzi zornetul de pinteni și foșnirile de rochii, pe când ei sucesc mustața, iar el fac cu ochii. Când încheie cu o privire amoroasele înțelegeri, cu ridiculat simțire tu la poarta ei să degeri, pătimaș îndărătnic să iubești ca un copil când ea-i rece și cu toane ca și luna lui april, încleștând a tale brațe toată mintea să-ți o pierzi, de la crește de la picioare să o admiri și să o desmierzi ca pe o marmură de paros sau o pânză de coregiu, când e rece și cochetă. Ești ridicul, înțelegi-o. Da, visam odinioară pe aceea ce m-ar iubi, când aș sta pierdut pe gânduri peste umăr ne-ar privi, aș simți-o că e aproape și ar ști că o înțeleg. Din sărmana noastră viață am dura roman întreg, nu mai caut, ce să caut? E același cântec vechi, setea liniște eterne care-mi sună în urechi. Dar organele sfărmate și în strigări iregulare vechiul cântec mai străbate cum în nopții zvorul sa. Pici pe colo mai străbate câte o rază mai curată dintr-un carmen seculare ce-l visai și eu odată. Astfel șuieră și strigă, scapără și ruptă răsună, se împing tumultoase și sălbatice pe strună și în gândul-mi trece vântul. Capul arde pustit, aspru, rece, sună cântul cel etern, neisprăvit. Unde-s șirurile clare din viața mi să le spun? Ah, organele sfârmate și maestrul e nebun.